Salut, sunt Răzvan și astăzi m-am decis să vă prezint un gadget mai special din categoria smartphone-urilor și anume Nokia E7. După cum bine știți, în această categorie a smartphone-urilor se dă o luptă acerbă pentru ocuparea primelor poziții, cei de la LG ieșind în față în ultima perioadă, acum câteva zile, cu nou LG Optimus 3D, care într-adevăr este remarcabil. Nokia a bătut pasul puțin pe loc cu acest E7, mă refer în special la dotările pe care le-au pus pe telefon. Se pare că punctul lor pe care s-au axat cel mai mult cei de la Nokia E7 ar fi ieșirea HDMI, dar mai avem până acolo. Revenind la Nokia, revenind la E7, E7 este un telefon plăcut, cu un ecran de tip AMOLED la 16 milioane de culori, dimensiunile de 4 inci al ecranului, o rezoluție 360 pe 640 de pixeli, capacitate de stocare normal la Nokia destul de mare, 16 GB, folosește 256 de MB de RAM. Procesorul și el cam micuț pentru așteptările de la Nokia, pentru Nokia, putem spune. Deja cei de la LG Optimus 3D au scos procesorul de 1 GHz, Nokia a rămas la 680 de MHz. Pe partea de software, vechiul Symbian, acum varianta 3.0 pentru Nokia. Se pare că pe viitor vom avea și noi telefoane cu sistemul de operare de la Microsoft, Windows, Nokia semnând un contract cu ei. Camera de pe spate de 8 megapixeli cu o rezoluție de 3264 pe 2448 de pixeli pentru fotografii și pe partea de video pentru 25 de fps-uri și filmare în forma HD la 720 de pixeli. Ieșirea HDMI, cum v-am mai spus, a fost considerată atuul forte al noului telefon E7, în comparație cu LG Optimus, care deja pe spate a accesorizat telefonul cu două camere de 5,1 megapixeli pentru filmare în 3D. Se pare că, cum am mai spus și mai devreme, Nokia chiar bate pasul pe loc.